La tine? M-am rupt și am tras ca prostul. Gata, am dat latență redusă. Vezi că m-a rupt. A ieșit omul și trage din Dar ce tu știi cum fuge. a intrat la raș? Bine, nici nu mă Deci, văzuse dacă îmi trageam în el, mai bine mă duceam cu cuțitul. trage cazul ăla în timp ce fuge. Fuge și trage. N-are nicio stare. Deci ăla a intrat raș, puteam să stau cu cuțitul în spate să-i dau lamă, da. Nu, bă, bine. Vine amândoi, nu, vin la Bine, tine amândoi. Mama, bine că l-ai strâns. da, head. Good, man. Bă, ne bat ăștia Cât ai acum. dat? Nu i-am, nu știu, stai să-ți vă uit. 21. Am luat 50. Na, n-am avut arme, am dat un hit. Mă duc pop dog. Da, pe copii. Nu e nașpa să ai boc, pentru mine. Foarte nașpa. Ba nu, că eu țin ambele locuri. Da, vezi să mi-am dat full flash. N-am pierdut. Încărcam. Puteai să-mi zici că te retragi, mă puneam și după ceva colț. Ai văzut ca o... Nu știu dacă avea. Ea avea ca albastru, nu știu ce skin, ea n-am avut niciodată, am ca turcoaz, dar era turcoaz. Nu știu, stai foarte nașpa în pop dog pentru mine. De ce stau nașpa? Poate să mă ia din drop. Păi tu stai la locul tău și eu stau... Poate aici mă ia din drop. Mă vede din drop de acolo Ah. și e bala, că avem pe acolo. Uite, vezi? Ne intră drop și ne poate din drop. E aproape inutil. E un bun pentru tine să stai tu acolo, că tu ții lungul, eu țin drop-ul. Dau un smoke și flash și dau flash, dau smoke și stau ascuns. Și-a dat flash singur, prostul. Mamă, a venit la mine și s-a retras pe la tine. Nu știu, am dat smoke. Am venit. Andu sunt live. Bine, unul anime. Și la mine e unul, că l-aud. Cred. Da, e ăla cu AVP-ul. I-am dat 96. Nu, cum e relația la cu AVP-ul de acolo. Deci nu vrei să știi cât de mult e relația la cu AVP-ul. Dau cu el la de sub shoulder. Au intrat unul la mine. Flash prost am dat. Nu e la mine, dar trag. Nu știu dacă e la mine, dar trag să... E în capăt, îl auzi când pusă scopul. Vezi că e după cutia aia, s-ar putea că l-auzi. Atunci asta frumos. Ia uzi-l, ia uzi-l. Pune scopul? Da, îl pusă și mi se pare că îl scoasă. L-a pus. Vezi că mă duc prin spatele lui. Până că aici asta, unul este. Și poate așa și că. Cum? Mamă, și m-am dus raș pe el. Dar uite cum trage, tu vezi că fuge și trage. Bă, și nu știu cum a nimerit, că am sărit direct în capul lui și m-a nimerit. Dar tu nu vezi că fuge și trage, are 14 kg la toate alergând aproape. Mamă, și cât de bine jucam la început și la răm 6 runde la rând la răm. Bă, nu vezi că jucat bine, tu nu vezi că în timpul ăla când fuge și trage și așa? Vezi că e în bază, i-am dat 29. Bravo, mamă, ce emoție a avut să iei. Pleacă de aici, cu AVP-ul tău. Ce emoție a avut să iei. Deci ce, n-aveai încredere în săritura mea? În atletismul meu?
am sărit Da, java are din hack prima. ăla. Și că și-a schimbat omul numele în meci. M-a omorât, i-am dat o 97. Cum le dau mă eu la ăștia? Aoleu. Vezi că am dat 97, Edit, atinge-l. Joacă safe, nu... plantează. Îmi doresc să fac mai multe. Deci joacă un glonț de aici, 97, Edit. Da, am văzut, da. Ah. M-am speriat, n-ai văzut cum am făcut ținta. Am văzut și cumva m-am speriat în același timp. Mamă, highest headshot percent 77% și am văzut 9 kill-uri. Uite mă, mai trebuie puțin și fac. Ai văzut Andu, mai pe și fac așa badge-ul. Nu știu, stai, îi dau report lui cazul ăla. Hai că-i dau și eu. Chiar dacă are rei mare, dar totuși, parcă îmi dă... Așa și zice. Parcă cam heavy săritură mereu. Că dacă plecați Tu, cu deci tu ai 10, 6 MVP-uri și ai 9 kill-uri și am 12 kill-uri și am 2 MVP-uri. Pentru că logica. Mamă, dar am rankat, mamă, am rang 23. Se zice cazul, nu cazul. Păi da, bine că se citește la fel. Ia uite-te să vezi ce poză am pus la live. De găsul ce poți să poza live. Uite-te pe mes. Sau... Și dai de acolo. Te găsul ce poza ai pus. Da. Se vede dacă intru pe mes. Da? Da. Ești faină. Zice Sandu că e super troll. Dar din câte știu ai mai pus odată. Păi da, dar nu știi că am oprit live-ul ăla și l-am șters, nu s-a pus. Ăla ștergi? Păi da, că nu las un live de 20 de minute. Adică uite-te să vezi. Am la un live 2 ore 56 și atunci când am fost momentele epice la noi, când l-ai luat pe ăla din săritură cu glocul. Da, cu blocul. Și când ai dat-o peste a 2 și le-ai dat, i-ai dat ambele. Da. De fapt era amândouă ăla. Da? În fine, la ambilor. N-are cine să mă corecteze. Bine, în afară de Andu, să vrea să mă corecteze Andu. Da. Mamă, și că un coleg i-a admis la Alba ăla al cimitar, nice. Un coleg din Germania? Cred că da. Nu, da mă, din Germania i-a admis la Alba Iulia. Bă, practic, are logică. N-are. Adică, ar trebui la liceu militar în Vâlcea. Deci dacă tu ești german, de ce ai venit la țară, în altă țară să lucrezi aici dacă tu ești german? Practic, poate nu neapărat din Germania. Ba e. Se referă la român. De ce am dormit în Germania? Am fost coleg. Păi da, el e un caz special cum a venit, că el e printre toți germanii și... Păi am mai zis că mai are și italieni. Păi da, dar când joacă, că nu mai știu la ce materie are. La german. Să ne zică el. La germană, îți zic eu. A zis că face germană și face cum ai... Și acolo sunt oamenii practic care nu prea știu germană. Da, păi adună pe toți la un loc, știi, da, practic colegii lui sunt toți germani, mă gândesc. Da, Bă, da, e faină poza de profil al lui Andu Swifty, dar nu înțeleg de unde ai luat-o. Adică ți-ai găsit numele pe Google sau ți-a venit ție numele ăsta și chiar ai găsit banner cu el? Întrebare întrebătoare. Nu să vezi mie, că nu cred că mai mă uit pe... Să mă uit pe joc, știi? Dacă ești german și imigrat, poți, după ce termini școala de la 10 clase, poți face anta 6 ani și îți dă ani. Păi da, nu are rost să, dacă ești german, să te duci să faci școala militară în altă... Ghiși ce? Am un desen praf. În altă țară. Mamă, le dădui la două capuri. Nici n-are 30 de față ăsta. Aveam ținta pe capul, dar n-am avut să-i reacție să trag. Îi rupem pe ăștia, frate, Ragnarok. E mai bun ăsta, asasin, ăsta e mai bun cel. Eu rup pe ăștia, că mi-mi dau cu doar la tep. Aveam un pen.
Bravo, Edi. Hai că am luat AKO. N-am să tak mi se ridică. Deus drop, am să pe Andres. Mă duc eu short, te duci tu lung. Mai bine Deus tu lung, că pe spawn de lung. Bine, Da? bine, bine. Hai că mă duc eu, că ești tu stai la distanță pusă. Hai că știu să trag, mi-a dat, mai am 3 viață. Stai mai retras. Uite. Deci, N-am mă făcut, aole, era să înjur pe YouTube. nu, eu la mine, atras în... Lasă că l-aștept la... Da, am dat din aer. Spamează, spamează. De român, mă. Ce-ai Nu cu român? contea... Ai văzut ce a scris? Și Da. am în clasă italian și în clasa de meditație am român, eu, 2 italieni, 5 arab și 1 mexican. Ai de capul meu. Mexic, nu? Da, și eu aveam în Spania, aveam italieni, aveam Da, mă, arab. unui Spania. Din Spania, Spania e vecină cu... Ba nu, nu e vecină, e vecină cu Franța. vezi Easy că am bomb. unul la mine. Era și celălalt tot la mine. De ce îmi fac armură de cap? Vezi că, mama, asta mi-e frică de el un pic, așa că e bunicel. De ce îmi ți-a luat armură de cap? Vezi, am luat 32 exact. Ai tras, bă, mi-a luat 16 gloanțe și ai încărcat. Sunt șanse să te cu la spate. Sunt șanse să mă bag în locul meu de camp. Domnul tău preferat de chem. Dar dacă îmi vede arma... Îți vede arma? Când ți-a văzut arma? M-a murit Ragnarok, am crezut că m-a murit ălălaltul. O sugi. O sug. Dar nu cred că e la care are român. Zi lui Edi să-și amintească de mema aia cu arma, da, 29 din 30 și eu încarc. Ai văzut-o pe aia Andu? I-am dat 2 capete, dar mi-a dat și el unul. Edi, vezi că la alte apartamente. Da, așa. Te ajut, te ajut, te ajut. Mi-a dat 2 tape-uri din ăla. 2 olboc cu... Mi-a dat 2 head-uri prin porcăria aia de la balcon. Prin cărămidă. 2 head-uri. Da. Păi dacă tu ești prost și stai pe loc, că dacă nu ai stat pe loc, nu te-ar nimeni. Nu e ca apartament. Du-te. Le spun să nu dea lași pe scop. Vezi că dau sărașul, nu? Da, uite cum îmi dă. Nu, omul ăla n-are niciun stres. Ba nu. Nu știu, omul ăla sărea, se încurca de la bec, niciun stres. Mamă, bă, Aoleu, Andrei. vreau să-i dau head. Bă, parcă nu merge mouse pe ăsta, e mic. Bine, nu e mic, dar... Andrei. Mie se mereu ținut mouse-ul de pe el. Te duci pe nou? Da. Sau hai că mă duc pe șoară, că tu ești nu. Du-te pe șoară. Aha, vezi că am dat... Nu cred, nu l-am atins. Sau cred că... Nu, de fapt l-am atins, dar m-am mutat altul. I-am dat 66 în 3. Vezi cum s-a urcat pe cutie aici. Bă, frate, ăsta are wall, de unde te știa? Am mers cu șeful toată harta. De report. Ți-am preluat exemplu. Nu, mă duc rush pe 90 pe mama lor. Vorba mea când îmi iau pe 90. Îmi iau pe 90. Îmi iau Ah, pe zonă. hai mă, și sunteți schimbi la șmecheri. nivel. Da, Andrei, te-am luat 83 în 6, mă, ce faci?
Tu ce tragi armată de curiozitate? Pe nu, ești, a, ESU sau ce? Bizonul. Stai, cam lag. Am un mare fan de și-a revenit. Cât am făcut să mai are? I-am dat vezi că am murit acolo, la unul de rău, extrem de rău. I-am să zic asta dacă bine că O sugus! Lasă! A, stai, ce fră sunt. Ce fră sunt. Cică, parcă-i băteați. Smiley face. Nu mă, Andu, trebuie să scrii egal, paranteză. M-a așteptat cu AVP. I-am băgat grenada sub buci. M-a așteptat cu AVP-ul, mă. Iete, se intră țanca uraganul. Am un kill. Vai de capul tău, Edi. Chiar că vai de capul. Deci pe nișori? Da, Stai, mai bine să ai. le dau muda ca să nu mai... Aha. Haide cu lama. Stai că trebuie să fac mișto de el. Acum chiar o sugi. Băi, trimite avionul ăla la bombardier și după voi. Cât mai are? Aoleu, ăla de mă bătea pandul cu ortantă. Mamă, când duceau cu venea cu plea de glonțe. Haide prin apartments. Nu mă duc eu prin apartament. Da, bine, du-te fiecare... Îmi iau Pokémon. Deci dacă îmi zici, băi, n-ai cum. I-am dat... cu arma să-i dai 11 damage la cap? Nu, și eu am dat report. Deci trăgeam într-un loc unde și el a trecut prin gloanțele mele. A trecut prin gloanțele mele și ți-am dat n-am să cumpăr flash. Uite! No, frate, cum mă mergeam și mi-a dat head cu digul? Cu revolverul. Mamă, de ce astea mă enervează? Sunt că, iată ce, 2015 service, 2009, mamă câte iubești jurarea ăsta. Lasă să vină. Ce mă speriai. Iată, unul dintre ele are wall, că de unde veni ăla raș pe noi? Din spate. I-a dat info să vină. Bă, mamă, ce, tu vezi ce gramatical corect a scris ăsta? Bă, vezi că nu te mai auzi. Bă. Hai, ești prost. Păi da, mă, tu nu văzuși că la început păteau da, unul e silver 2, 4, unul e silver 4 și unul e gold 4, gold nova. Edi, vezi că nu te aud. Andres? Da, acum te aud. Scuze că spune, ești ultimul prost. De ce? Deci știai că e pe lung și tu te îndepărtai de el. Ești Știind prost? care de bine. Da, m-am sărit prin spate că m-am gândit că iese și ca să am punct de ascunzătoare pitul, dar am văzut că Trebuie n-am. să te duci în față. Păi nu, că dacă mă duceam în față...
Hai te cum, duceai în față. Știi cum am tras eu de la din săritură? Așa da. vreau să tragi și tu, că e SMG. Bă, am scăzut, ești... A, stai că-s prost că suntem competitivi aici. Ah, zi, e competitiv, mi-am scătat și eu. Mamă, deci acum și dacă pierd tot fac rank. N-are cum dacă nu fac rank. Uite cât level am. Ai aproape, am mai puțin ca tine. Hmm? Nașpa. Sticker 20 ca... Bă, s-au mai băgat stickere? Bă, ești prost? Ia de la CS20 capsule, era stickerul ăsta? Nu era. CS2... Deci nu era. Ăsta nu era și mai... Bine, tu nu vezi mouse-ul, da. Oh, dați voi, acum am văzut. Ah, hai că întă unul. Văzut, dar am zis că... Era? Eu am crezut că nu era. Și uite ăla, stai că tu încă mai vezi pe live, stai să... Aha. Nu, stai că am prins live-ul, dar am prins cam prost. Încerc să dau mai în față, mai în spate, mai în față, mai în față. Nu pe asta. Să intru. Mapa codați. Da, bă, asta chiar că mapa codaților. Codarilor. Deci pe mapa asta am jucat, am dat de vreo 3 ori sau 4 ori să zic edit. Bă, și ne-au bătut ăia în ultimul hal, aveau toți ole, că dacă ai avea pe harta asta ești boss. Sau mai dai de unul cu autonoob și dacă... Nu era. Clutchman nu era. Ba, era Clutchman prostule, că ăla... Clutchman nu era. Mi-aduc... Vedeți nu era. Uite-te la ăla, de aveam eu mouse-ul pe el. Ăla Da, mulțumesc, hai că se vede. CS20 Holo, parcă, sau clasic. Firing the Hole nu era. Și ultimul, parcă mi s-a... Nu, Firing the penultim. Hole nu era. Rush 4x20 nu era. Băci că wall hack, I'm hack, bunny hub hack. Bunny hub hack. Doorstack nu era și Dragon Lore nu era. S-au băgat destul de multe. Da. Nu erau destul de multe. Înțeleg. Bă, da, nu-mi place firul ăsta de la mouse. Aș vrea să joc cu el wireless, dar mi-e frică că rămân cu el în... Aha, că ba erau cu aia. Bă, erau sau nu erau, că nu mai înțeleg. Erau sau nu erau, că nu vă mai înțeleg. Nu erau. What? Ce? Bă, deci trăsăi în el și nu muri. Mai ales ăla, Dragon Lord Sticker. Păi nu Nu știu. era. Ăla cu siguranță de la mine. Ba, ăla cred că era. Uite-te puțin. Aveam ținta pe capul lui și abia al treilea hit am dat head. Oh, Sugus. Am 4 kill consecutive pe el. Ha, și... Bă, dar asta e asta, că am bani de ceva șmecher. Nu era, nu a fost. Aha, a avut să ai bani de ceva șmecher, adică... Why low? Bă, deci... Cosmo... Aha. Bă, de ce mă postez? Hai să nu mai postez. Nu. Îl scot eu. Îl scot și bani. Vreau și autonomul meu. Oh shit. Ce fac mai aici? Mulțumesc. Mi-am făcut singur cadou de Paști. Am dat un scoop, mă simt bine. Da? Da. Șmecher. Șmecherie la cutie. Hai, bă. Mai bine nu ne băgăm pe ei. F3.
Băi, dar tu vezi că la ea în echipă sunt doar 4 oameni? Hmm? Bă, ce... A, lol. Băi, la ea din echipă sunt doar 4 oameni. Ne-ai intrat totuși și pe ieșit. Și nu le-a băgat bot. Păi dacă nu le bagă bot, dacă ești unul și acolo. Bă, dar frate, ce cu mousepad-ul ăsta? Ce îmi... Uite, ăla de la bandon. Aoleo! Oh, frumos, asta mi-a plăcut. Nu, bă, vezi că nu Edi să se uite pe mez. Edi, uite-te pe mez, că zicea Andu că sunt toate stickerele sunt... Oh, easy win, băieți! Respect plus, am luat ceva XP sau salată și am dat accept degeaba? Hai, bă, zici și mie că am luat Viseze. most burn damage, pe bune mi-am dat singur foc când am luat incendiarea aia. Nu era, știam și eu că nu era. Era sarcastic prostule, n-ai văzut că a pus în ghilimele? Bă, nu l-ai mai XP. Nu, și mie nu apare pe nimeni dacă sunt ghilimele. De ce? De ce nu mai ieși în parte? Pentru că am stat o oră până mă scosă din imaginea și tot nu mă scos. Nu știu, dar flashman ăsta cu siguranță nu erau. Fire in the Hole ăsta nu sunt sigur dacă erau. Dar s-ar putea să fi fost, nu știu. Rush ăsta nu sunt sigur, dar nu mi se pare cunoscut. Office. Și Doorstack și Dragon nou cu siguranță nu erau. Ba, nu neapărat. Pot să mai pun lucruri în capsule. Că am mai scos lucruri. Că și asta cum se chema. Nu mai știu cum se chema. Haulu, M4A4 Haulu, se putea deschide în cutii. Nu mai știu exact ce cutii. Da, se putea deschide și după l-au scos. Pâs. Da. Mă auzi? Da, te aud. Ce, Păi deja bă? nu știu de ce să mai fiu sigur. Cutiile sunt diferite de capsulele cu stickere. Ba, nu neapărat. Așa a Adică zis sunt el. diferite, dar... Eu am citat ce a zis domnul Andu. Băi, Malboro! Edi! Malboro e prieten lui ZZ. Joacă cu e... Dacă ăla e... Hai mă, car... Știi că e un prieten. Îl cheamă Malboro. M-a omorât pe mine acum. Și vezi că e bun dacă în caz că e el. Unul... A, nu e el. Nu știu, nu știu, eu nu știu. Nu e el. Știu, eu m-am uitat... am văzut că se juca, dar nu e el. Mamă, era șmecher să fi fost. Bine, chiar dacă nu știm noi așa, dar e șmecher că dăm de un prieten de-a lui Juju. Da, chiar știu, nu prea contează. Da, dar vezi că în caz că era el, era bun. Ne bătea. Mamă, toți aveți badge-uri, mă. Bă, toți aveți. Toți avem mai puțin, nu toți. Da, se lasă, că uite, îi vezi pe primii doi, așa o să am și eu. Ca ei doi. Păi da, înseamnă că ești mai nou. Aha, mai știam să-mi dea... Bă, dar stai că eu am la mut pe ăștia. Un număr. Și eu am la mut. De 2 ani mult. Nu simt tu. Dă-te, dă-te! Nu eram. Nu știu că nu erai tu, dar ai văzut. Dacă nu lămărai tu, M-am lămărai. întors. Trebuia să mă... Windows.
Windows. Go, go. Moai, Берите, блядь, заложника. are ăla. Ai văzut ce voce are ăla? Da, ca pe picior. Câte? Eu îi dau mut. Eu Da. nu, da, le dau mai încet. Eu nu, dar nu înțeleg nimic. Dar poți să-l dau mai încet. Don't rush. Și pe ăsta care nu vorbește, îl dau și pe ăsta mai încet. Go. Easy boy. Cum să Ce-ai faci? făcut, mă, tu? Omorâi un om Te-a dus în static, bravo. și va omori și pe unul și pe ălaltul, dacă nu-l omorai tu, îl omoram eu, că aveam ținta pe căpăstrul lui. Bă, uite-te la ăla. Trainal Skate... Bă, stai că am uitat să-mi iau armă. De ce nu știu, nu are chef. Deci uite-te la albastru de la ei, să vezi ce badge-uri are. M-am mutat. Ai văzut câte are? Da, am văzut. Da, dar tu vezi să-mi ieși asta? Da. Știu eu pe jurul de jos. Aha, dar tu head intră în ținta mea, dar eu nu-l omor. Să cum orești, mă? Mi-a dat toate cu Regal-ul. Ah. În timp ce fugeam. One half HP. În timp ce fugeam cu Blamă. Dacă fugeam cu Miguel, pare... Nu prea părea atât de... Fuck you, bitch. What the fuck, guys? What the fuck, guys? N-am văzut că tu vezi că la ăsta parcă se mai aude o voce în fundal, nu? Mhm. Zici că eu vorbesc doi oameni. Bă! Conference, bitch. Nice, Dacă pierde thank unul you, de idiot. asta, Иди нахуй. îi dau vot pentru kick-uri. Shut up, блядь, я не с тобой разговариваю, нахуй. Oh, l-auziși? Ce? А с кем, блядь? A zis să shut up după după rusă. Хуём, блядь. Ну, ты разговариваешь со своим хуем, блядь. Please speak on English. Блин, нахуй ты, блядь, Bine, заебал. n-am Ah, Am fost singurul lucru pe care l-am auzit înainte să dau. Я ебу, блядь. Тебя просто... Нехуй стоять было, надо было идти помогать, блядь. de ce dai kick? Omul stătea și se uita la el. Ah, A no. trecut prin fața lui. Inamicul. Le dau doi mut, că mă gai în picioarele. A trecut prin fața lui inamicul. Dar știi că și eu nu mai se mai întâmplă să nu dau, trag în el ca să nu mă dau de gol. Bă, toate gole bună! Când e ăla e ultimul om în viață, ce toate gole? Oh shit, oh. Pericol. Bun, hai, Ups, bravo. am dat 3 head-uri de unul din greșeală. S-am văzut că păstru cum s-a plecat înainte. Trebuie să băgat în față, Lanții. Mersi. Da, bine că... Da, mai bine nu ia ca oricum merge să tragi pe el. Ha, ha. Vezi că ăla e praf. Da, trage din mers. Nu ăla e praf, al nostru, ăla verde. Ah. Că de-a dat eu kick, e praf. Pe 990 green. Ia mă, staticul. Ia stai să-i dau anul, poate mai vorbesc în română. Le mai dau o șansă. Nu în română, stai că... Ah. Sper să nu se fi auzit oftatul ăla pe microfon ca și cum m-ar fi vorbit, dar... Bă, ăsta nu joacă cu căști. Бля, я наушник не той стороной одел, я не слышу, где он идет. Da, ok, le dau mut, da, s-a dus a doua lor șansă de a mai înțelege ceva. Cât noroc are, mai. Ai uitat să Am apeși putut pe ăla, să mă ca... rog. Păi știu, mai aveam 17 gloanțe, da, bine, am doi apăs pe ei, nu pe R, deci... Și Da. eu aveam 11 când am început să trag pe legi. Păi și cum eu aveam 17? 17? S-au Da. încurcat, nu știu. A, s-au încărcat singurele în timp ce trăgeai.
Uite cum este Free Fire pe mine. Uite cum îl omor, ca pe un bulanos. Aha. I-am dat 24. Deci am fugit și mi-a dat head. Nu spun ce s-a întâmplat. A fugit din tunelul ăla. A fugit dintr-un capăt în Take the altul hostage. și mi-a dat head. S-a întors la flash, la smoke. Și a văzut că e smoke. Take the hostage. Aha, take the... Era să zic eu ceva. Ce era să zic? Era să vorbești urățel? Rău. Simțitule? Stai că te infamez ca să nu vadă nimeni. Adică voi. Știi că nu e frumos să vorbești urât, nu? Asta. Asta vreau să... Ai văzut? Nu, că tot se vede, i-am scris pe mes. Nu m-am uitat. Dar tu ai văzut cât de prost. Ce handicap mental Nu, că poate să aibă copilul ăla prost, că vă zic că mai mult de 5 ani are. Nici nu vorbește. Ci că am înțeles ce vrumi băbă. Bine că vorbește acum Mihui. Nu știu cine e Mihui, dar Mihui. Nahui, prost, nu Mihui. A zis Mihui. Zici că zici Mihai. Aha. Unde sunt? Uite cât de prost am tras. Da, și domnul și-a dat 5 Hai, de mă va aduc. Uau, vezi că a venit unul aici pe mine. Uite, mă, cât de prost. I-a dat head. I-a dat, bine că dă și el un head-ul ăsta. Are 2 kill-uri. Eu câte am? Oh, eu am două. A. Da, taci, că sunt mai mult bun ca tine, ai scor nou. Da, că ai luat o stat. Nu, bule. Drăguție, ai luat un stat. Ce pot? Și oricum nu eram nervos pe tine, lasă-mă să mi sar nervii pe alții. Și uite, da, mă, da. Bine că mai blocău ăsta. Să mă duc singur aici și unul care captează. Și acum mă uit, doar în asta e. Mie acum că Uite-l, mă uit pe hartă o secundă și vine și mă omoară. Vreau să nu... Nu știu, nu pot să copiez. Că după aia zic și ăștia că sunt rus și nu vreau să... Ce? Mi-a transpus să spui și eu ca nu știu ce, nu înțeleg, nu știu de ce rusă. Mamă, au rămas toți în viață, ca să ăștia noob suntem. Nu suntem. Mă, oamenii. Nu nimeresc. Bine, și eu am nimerit. Bine, am avut oportunitatea să trag o mare parte, da. Ce atât de bune au fost până 2 runde. Nu mă vede și îmi dă head. Explică-mi. Explică-mi. Ba da, grenada sub picioare. Da, mă, veniră 3. Bă, dar voi nu intrarăți? După am intrat și mi-am luat tap. Bă, tu vezi că ăștia nu sunt intrare, erau la scări. Eu am intrat și mi-am luat tap. Deci, Mamă, unde are la sticker pe mâneri. mai bine pot așa, da. Deci, Au venit runda asta raș pe noi, eu intrasem, dar mă omoră unul din spate, că voi... uite, mă, că băi, nu nivelem cine și mi-a dat tap. Băi, îl vezi, deci nu pot să joc, deci sunt prea nervos să joc, Andres, trebuie să mă car. Da, eu te car, Da, tu. trebuie și persoană. Bă, mai clar, de mai multe ori nu zic că e imposibil, dar m-am enervat în ultimul an cu toți ăștia. Eu ăștia veniră uite-te la el, uite-te la el. Nu știu cum are forță la 7 kill-uri, că eu n-am văzut făcând kill-uri, dar zic și eu. Așa, ai dădu, eu le-a un head.
Na, vine, vezi că am dat. Bă, de ce ăsta vin rush, mă? Uite-i, mă, uite! Ma. Hai că mai ieșim noi din silver dacă e. Haide, că mai bine juca cu pistolul, că va face ceva. Nu știu ce da, cred că odată ce intri în geamul ăsta, nu știu. Ce? Odată ce intri în rancul ăsta, nu cred că mai ești să ieși. Sau foarte greu dacă... Da, bine, dacă Nu, joci numai nu, cu dacă full e după prieteni. acolo. Da, Da. Și știi unde să stai, ce să faci, și da, chestii. și ai info mereu. Că asta cu Uite-te ce mă să la joci? ei, fratele, dar eu înțeleg. Le dădui mut, dar tot spamează. Cu proștii de ruși, cu cine să joci? Ce m-am enervat din cauza mea. Este de rău. Da, mă omoră prin... Sau... Fac cum sară și am vrut să încep să mă satur indirect de jocul ăsta. Da, Și dacă te întrebi, adică cum indirect, adică mă satur de oamenii care joacă jocul ăsta. Și lol, asta acum dacă le dai mut, bă, fii atent, dacă le dai mut la unii de tăi, nu le mai arată nici poza și apar cu roșu pe ecran, pe în tab, dacă le dai mut. nu știu, nu le-am dat mult. Ia dai mut la unul, dă mie mut să vezi. Dar chiar le zice blue, purple. Da, și se văd cu roșu. Da, și cu roșu se știe că sunt astea existenți la America. Care era orange. Da, Orange. olingi. Ha, bă, tu vezi ce raj, hai să mai mergem noi raj, pe hai să vină ei la noi. Ușor de spus, greu de făcut. Uite ce Tactica- echipă de... Tactica camp. Uite ce echipă de oameni părăsiți avem. Vezi cum... Ia uite, uite-te pe hartă la ei. Uite cât să... Vezi că iau gem. Iau gem acolo în chestia aia din spate. Tu unde mă știa? Mamă, ce scăpai. Te-ai văzut capul, dar nici Păi da, mă, vedeam un pic capul, dacă vedeam mai mult. acolo. Și-am tras. Spate. Deci la pariu, bag la pariu ca să ne vedem. I-a dat hit? Nu. Mi s-a părut că a ieșit sânge din el. Ia, tași că a câștigat. În spate. În Gata. spatele... Și da, pierdea, cred că îl moare. Ia, mă mir. Băi, eu mă mir cum scăpai Ce? atunci. Mai bine dacă câștigam și pedala la BP-ul decât să pierdem și să pierdem și ca BP-ul. Țigări mulțumesc, are mulțumesc. kit. Păi dacă dă cu kit echipa inamică. Nu înțeleg ce vrei să zici, Andu. De ce v-ați dus toți pe acolo? Să dau play să încerc să te bat eu de aici, că... Mama, Ai v-ați luat luat? și Deci că s-a dus la pa. KVP-ul pe acolo, ca să vezi ce bun e. Ăla KVP-ul. Unul are Negev. Avea Negev. Bă, frate, parcă ești care I-am dat wallhead. head. I-am dat head. A, cheat. A, e cheat, mă. Am Ce înțeles. Citeam kit. Ca și cum kit de la de la tot static mai repede. Ia să mă uit pe la KVP-ul. Cum își ia flash. Mamă, cum a scăpat. Uai, lo. Ia-m Atunci să... suntem ce fugea Credi, mai știi ce am ca au toți badge-uri? Eu nu înțeleg cum am luat badge-urile astea. Nici eu sincer, dar mai bine. Cred că-s bustați ăștia, au luat conturi și ei, de fapt, nici de silver 1 nu sunt. Nu știu ce argument sunt agricultori, deja pot să mă doară capul. Și pe mine mă enervez, dar nu mai am niciun chef. Da, bă, chiar.
Da, Andu, să știi că acolo arată 4 persoane, dar 2 dintre ele sunt Ajut, eu. e unul aici, ajută-mă. 2 dintre ele sunt eu, una ești tu și una... Eram eu. Da, uite, ăsta trece prin smoke. What, Teddy? Cum Da. îi omorăști pe amândoi? Din bunătatea sufletului meu. Să mă... Asta- Mei și... Fac ace-ul. Nu mai am, aba nu mă rind mai am. Făcut 3 kill-uri runda asta. Ce trei că am făcut ace-ul. Da? Da. Ah! Am făcut 3 kg de game după mai mult un kill, dacă eu jucam cu un kill pe acolo. Te-ai enervat, băi. Din bunătatea sufletului meu. Hai, bă, cum intrăm ăla așa de repede? Așa care nu clip. Mamă, deci ce mă enervai. Hai că a făcut și 3 kill-uri. Da, am încercat să fac ceva, am dat 2. Hai, Mă mică l-a omorât, eu cu numele. hai, că eu sunt bucuros, dacă fac 3 kills zice că câștigăm o rundă. Da, tu trebuie să iei faci câte 3 kill-uri ca să câștigăm noi. Am ajuns să-mi plac disperării. Și că M4A1 est nitro, ar trebui să fie M4A1 est nos. Mă gândesc la turbo. Nos. Dacă ar veni la raș... Ia uite, vezi că-s doi. Păi ești kill, am stos în cap. Vezi, iau una aici și nu kill. Nu cred, îi dădui 93. Bă, cum frate, eu mor eu? Le dau 90 ceva de damage și îi las în 5 HP. În 7. Mă prostie. Crezi că nu știu de ce ai dat cumva? I-am dat cu SMG-ul în cap și în multe hit-uri, dar nu l-am omorât. Vezi că ăla e cu care se bate ăsta. Da, avem- Mai, că A, băi, nu, ăla era, că stai să mă... uite mă bat, uite. Da, Okami ăla te-a omorât pe tine, mai avea 7 viață. Știu, da. Uite, deja n-am făcut niciun kill runda asta. Da, nici eu. Eu n-am făcut kill de multe runde, spun. Nu, n-am făcut niciun kill runda asta și greșeai. N-am pierdut. Cumva am pierdut. Wow, cum am pierdut? Și încerc să fiu foarte sarcastic pentru că așa nu mă enervez, dar... În inima mea eu nu mai pot. Am dat ăla este neprost. Uite cum îmi uite. Și cum să mă enervez, zi. Uite-l cum trage la cu deagle-ul prin smoke. Și cum să mă enervez, zi, cum să nu mă enervez. Mi-a dat head prin zid, vezi că aveam AUG, sunt eram la geamurile alea. Te știa că le-am murit. Îi dea cu smoke în cap, ia. Nu știu ceva, ce că tot cu mâna de vreo... cu ce de-ana am dat. A, că scria smoke. Și eu. Bine, te-am crezut pe cuvânt. Ai, eu. Ah, ai pus să uita. Da, da, am dos smoke, parcă ești că l-ai intoxicat și moare. Ia, ai, bă, tu ai văzut... What? Bă, ăsta e un... Da? Ai văzut cum a tras... I-a dat hit pe pe care avea o statică. Da, asta era o statică. Da, pe teară, da, bă, lol, dispare host, ai văzut? S-a despawnat host staticul.
Nu, pe ăștia facem mai de. Nu-i place compania altora. Da. Ai, adică poate de data asta nu se mai duc aia, de fapt stai că uite să vină raș până acum. O să stau fain frumos, schimb la un static, tu o să stai la un alt static și aia trebuie să duc raș. Punem pe că așa se întâmplă. Blue, blue și gri, se duc crash. Ia, uite-te la ei pe hartă. Și-au cumpărat toate pistoale. Nu s-au cumpărat niciun pistoale. Cine trag? Nu știu. Vin la tine? Nu, da. Ai unul la mine. De fapt sunt toți 3 la mine. Lasă-mă pe mine dacă tu. Mă plac. Asta înseamnă să fii mafia, uite. Nu știu acolo să fiu. Oh! Mamă, ce satisfacție am. Bă, vreau și eu pistole. Nu, bă, mi-a luat USP-ul. Am la 5-7. Bă, mi-a luat ăla USP-ul. Lol, ce pistol ai. Mi-am luat un Mamă, cancel. deci dădui la aia 2 head-uri și un kill, basic. Deci am avut... Am dat un pic. Am dat 51, 96, 62, 15. Deci am făcut un kill și... Nu știu, un egal. Un kill și un asist. Ajungi la Overwatch, da, ajung. Cum ar fi? No, că nu mi-a dat report. Uite, bă, pleacă, na... Spawn, nu spawn, nu pleacă, nu me distrai. Bă, am de zi o țară foarte handicapată. Stai că... Din toate punctele Somalia. de vedere. Somalia. Pleacă Somalia și du-te și neacă-te. Mi-a dat În China, mă, la Amsterdam, coronavirus, dreapta. acolo, la ea acasă. Du-ți la coronavirus să te mergi cu coronavirus, să mănânci orez cu bețisoarele și să te trebuie ce Taci, mă! Estonia. prost, sunt că sunt ultimii proști. Asta are Crimson, lol, nu știam că există pe Deagle, dar arată urât pe Deagle Crimson Web. Da, văd. Trebuie să fac cel puțin 3 asisturi ca să câștigăm o rundă. Oh, lol. Am Don't făcut peek. am făcut doar un kill, la pariu că Play with time. La pariu că nu câștigam. 80 seconds. Play with time. Pariez pe unul că nu câștigam. Taci, mă, prostule, că vorbește la ceva movuliu, că i-a dăduia în mut. Pârț. Nu știu, Shahid în ultima secundă, nu Nice, știu ceva. you win the round. You are good. Nu am câștigat, ești prost. Mare. De ce vor timeout? Have fun, please. Okay, guys, okay. Dacă vrei să se treci, GG. Dacă vrei să se treci, Ești prost, ai nebunit, zici că ești de la nebun depresiv, care cântă melodii de copii ca să se facă mai bun. Băi, deci încerc să nu mă enervez. Și asta e una din singurele metode care merge. Așa Dar cum cântă te aia mai- cu... cum e aia? Așa cum... Cu casa, cu fumul și Așa- cu... De la... Așa cum... Zi tu cu așa cum tău, mă enervez de... Așa cum te uitai tu la mai Little Pony când te Ah, jucai da, mă, când mă jucam Outlast, da. Nu mă știu, când ne uitam cu Sorina în Soscar la jocul ăla cu Anabel, la filmul ăla Anabel. Ce amintiri. Uite cum, da, head, să te duci până Albania. E Nu era Somalia, Albania, era prost. Somalia, da, nu contează, în Albania se duce. Să nu fii în același. Ia stai să beau și eu un pic de suc. Mulțumesc. Foarte bun. În momentul lui albastru, hai să vedem albastru. Băi, cum au intrat mai aici? Trei oameni acolo. Nu mai am blante. Să mă... Așa mai, eu bat... Cum eram? Cum eram aia cu... Și fumul se ridică și bat la ușa... Dar nu mai știu ritmul.
Cum se ridică, Așa, așa. Și unde nu... se spantofică, Așa, mă. așa. Cândva n-am făcut astea, așa, unde se spantofică. Dar nu mai știu cum e toată. Păi atâta e toată. Doar ce e mai mare. Ești prost dacă... Atențiune, accelerăm și toată aia nu e așa. Atențiune, accelerăm. Bă, chiar zici că e bun. Ia da head. Aha, sunt... Patru acolo. Noi, bă... Cât îi dădui? 92. Nu știu, am ieșit 1000 secunde și mi-am luat head. Aproape că am nimerit nimic. Mamă, ce skin ai. Ăsta e de grenada la lui, pe antenă. Aha, sunt 3, dacă de acolo o grenadă sau incendiară, mureau toți, că se blocă unii în alții. Dacă știa cineva să dau cândva bine, Oh. Mamă, bă, tu vezi ce bine joacă? Da, vă știu ce skin ăla. Metalic de dăpat. Ce pixel. Oh. Și... să vezi că nu Chem de static, nu chem, luăm chem. unul. Unde este dă-mi SMG? N-am bani. Dă-mi SMG. Ești prost? Nu mai am bani. Dă-mi un max 10. N-am, mai rămân 500 de bănuți. Nu-mi pasă, hai. Nu-ți dau. Hai-te, mă. Ia stec 9 lei și fugi de aici. Bă, vreau să mă duc bine, vreau să fac o tactică, mă pe aia tot. Lasă că faci runda următoare. Hai, că fac runda. Sorry, man, sorry. E de la mă? Da, am dat de așa rău. Bă, la roșu... Uite, vreau să mă duc cu pe 10 sau ceva, dar am La- stat jumătate de oră să cerșesc. La ruși nu Oricum se... mi-ai dat. La ruși nu se cere scuze atâta timp cât vorbesc rusă, când ar putea să vorbească engleză, nu se cere scuze la ruși. No, fii atent că mă duc pe longul cu autonomul, dar n-am bani. Că vin numai pe longul. Aha. Dacă aș fi știut, ești frumoasă ca o... Tu mi-ai rupt inima în două. 150 toate sufletele metalic bate pentru tu și de față. Ideea să facem tactica să ne ducem pe mii și să ne urcăm unul în capul altul. Hai, că e bună strategia noastră. Amă! Ha! Hai. Op, sar, ca să... Sar, mă, așa. N-a băgat nu mai e nimeni pe lângă. Ia, du-te mai în față. Nu, Proștil. prostul. Hai de moare. Omoară Lady. Sar, așa. Dar nu mai te da mai în față, adică te văd. Vino mai în față. Mai. Așa, perfect. Mă bine că așa pe mine, așa l-am în capul tău. Ce lădești că am? Te gândești că omul ăla se uita prin cel puțin. Trebuie să umble acolo. Când ai dat în el, ai stat perfect static. Haide, strategia iar că văd că funcționește. Dar stai mă bă, ce prost sunt, ia stai că mi-ai un smoke. Erai o lemne atunci când ai început să dai jucul. Ești prost, păi normal, vezi mă mișcă, coacao nu se mișcă. Nu avea așa. Nu avea așa. Mamă ce smoke de 2, bă, a, ba da, l-am dat bine. Dacă și tu mori pe aia, Vezi Da, vezi, că îți dau. vin pe la tine. știu, dar rău.
Un rând de aplauze pentru incendiarul, Cine a dat-o? A, cu echipul nostru. Molly, ești ce cauți? Cum e aia? Sherry. Dar unde e mă ăla, e în bază? A, ba nu e aici. Făcu ei sub? În spatele lui vreau să dau lamă. Ci că you, enemy blue. Da, gata, ajungi la Overwatch, da, clar. Da, ai văzut ce cac am dat lui ea? Cu un glonț am dat. Ia stai că mai iau eu smoke, că m-am învățat să dau smoke acolo și cred că merge. Am o idee. Dacă te-am dat prost acum. A, ba nu, l-am Ai dat? Mulțumesc! Na! Am dat jos smoke-ul ăla să... Mă uit acolo pe mine și le-ai dat și tu, vei. Cine a dat mă smoke-ul ăsta aici? Și-am mai dat și ăsta. Bă, ăla a făcut 2 kill-uri. Ești prost, nu mai nimeni aici. Nu, eu deja am mirat să dau în tine. Sunt la win, la aba nu. Bă, mă, mi se pământ să-i auzi. Vezi că poți să De auzi ce mergi cu pe shell. shift-ul? Ca să-ți dau ție head. Să aștepți. Bă, cine schimbă tot armele? Long, mid, acolo la 3 geamuri. Jos, ei, de la cutie. Ți-am zis că să te spă... Nu mai e, ăla a fost. Și mai e unul, mă uit la... Era un... Mamă, vezi că al tău ține mid-ul, nici nu avansează. Retrage-te că n-are rost să-ți piezi augul. Ce mi ține? Campează... Ăsta de aici, ăsta de trecut și pe lângă acum. Nu, mă referam, adică să ține bine, adică chiar se uită ok pe el sau... Da, se uita pe... Da, se uita ok. Să nu mă te simți că îmi dă... Vezi că iar îți dau smoke acolo. Nu mai da, de fapt, oricum am vrea place. Dar nu, am o idee. Bine. Long, mid, acolo la 3 geam. Da! Da, nu mai știu unde sunt. Why Da, low, bine. cât smoke. Mamă, deci dacă vezi smoke-ul ăsta... Frumos. Băi, am dat smoke-ul bine și prost că ăla nu mă vedea, dar îl vedeam pe el. Vreau să-l că păi, da, așa nu le... You what? What? Bă, cât mai e smoke-ul ăsta aici? Deci pot să dau head? Nu, că mai am unul viață. Oh. Și oricum nu cred că te No, de IQ smoke. Da, chiar că, bă. La ce caterec, că smoke. Și am scris cum se aude așa, S-M-O-U-C. Dar chiar că no level. Da, bine, eu nu prea joc cu throwables ca să... Aha! Hai că poți să chiar de bine de data asta. Stai că mă încă capul. Cine mi-a dat mă smoke aici? Nu știu, dar... Uite unde mi-a dat smoke. Vai de Uite. capul meu. Uite mă prost, nu știu dacă poți mai da de aici. Nici nu știu unde să Nu stai, putem aici uita. sau acolo. Aoleu, Andrei. Spray. Bă, adevărul că țineai. Aveam ținta pe capul lui, da, Da, spray-ul. mai ținea pe capul lui. Mă, dar eu, dacă îl omăram, dacă n-aveam spray, eu omăram pe amândoi, că era ăla în spatele lui. Da, Hai că dacă- ne-am revenit la teroriști, cât de cât așa, eu cu tine Dacă mai. dacă ești ai pus ținta pe capul lui și... Te-ai bășit? Nu am bășit, și în locul ăla mirosea. Ah, da, când a dat la smoke acolo. Unde stăteam eu? Și ăsta practică. Esugus. Le-ai văzut cum a tras? Da, uite-i glonțele.
Ia să-mi iau eu una bucată AK-47, era să zic 45, și să mergem noi fain frumos acolo să vedem o bășină, o redmirostare, cu 999 IQ Smoke. Uite-te la prost! Mă surgi. Păi ce fac mă, eu era să dau reload la asta. Aha. Oh! Mamă, de la Overwatch mă duc. Ah, shit, m-a omorât ăla. Hai mă, că tu dați mai. Mamă, să vezi ce head-uri am dat. Uită-te la killboard. La cine mă? La bara unde de kill-uri. Nu las. În tab? Nu, la bara unde skill-uri. Da, 20 de kill eram. Ești prost. Unde ți mă, prostule? În dreapta, undeva în sus, se arată kill-urile. Dreapta... Bă. Ești prost. Unde? În tab sau în... Arată. Nu tab, prostule, când te joci tu și omori pe cineva, arată acolo sus. Nu mi-arată sus. A, da, a, acolo unde... A, gata, mă, atunci pentru câteva secunde. Zi mă, și tu în chat, că acolo zic eu chat, la eu zic chat și acolo și acolo. Și acum am înțeles, acum n-arată că n-am... Da, știu, când faci un kill, uite că acum, de exemplu. Ăsta Marlboro mi-era grenadă sub picioare și mi-a făcut trandafiri. Ia caul lui Eddie, că mai șmecher. Decât ce acolo avea? Nu știu, cred că pe al meu. Nu avea părătul, avea de-a lui. Ah, de ce nu mă fac să simt bine, Eddie? De ce nimeni nu vrea caul meu? Adică, uite, are un sticker de counter-terorist și un sticker de, nu știu, așa l-am primit. Dar spune de ce nu vrea nimeni, da. Aha, da, ce pleci, ce pleci mișto mi-a dat al meu. Vrei să dau head? Ia, mai am 999 IQ level. Oh, m-a intrat, a dat, cine că a dat 81, așa, bravo. Asigus. Normal, Alu normal, ghici că te-am luat locami ăla. Ghici că te-am luat locami. cu cât? 97. Le-am luat un hit, ghici că te-am luat un hit. 11. 1. Cu ce ai dat mă hit ăla cu bășina? Cred că ai dat cu cartușul de la glonțul, cu glonțul. I-ai aruncat așa în el. Nu știu, mi-a chemat cu smoke, cu cap sau cu ceva, nu știu, cu flash-ul. Mi-a nimerit flash-ul. L-am aruncat. Dar n-ai cum. One shot, one kill, uite ce nume are ăsta la AK. Așa, doar kill, hai să vedem. Băi, am... Da, one shot, one kill, partea... One shot, one death. Da. Eu dădui atunci 2 tapuri cu AK-ul, faine. Uite cum stă, zici că... Uite unde se uit, what the fuck? Ăsta e prost? Stă cu pământ, dar bine că Merge cu shift-ul când rea armă, bă. Deci el face că merge cu arma, dar tot merge cu shift-ul. E respect pentru că al meu, dar e disrespect pentru că e prost. Disrespect, minus rep plus rep. Minus rep, minus rep. 2 pasa, ha, 2 ro. Semnul întrebări. 2, nu mă, nu pasa. Ce? Paea, practic, că 3 înseamnă E la noi. Nu, mi-a... Ăsta l-am întrebat, da? Ce zice? Plus respect, minus mișăm pe. De ce de dură amândouă?
Ei, a dat cineva încă un smoke acolo, dar nu înțeleg. Mamă! De ce mă băga eu? Mă mâncă în cur. Și acum de stau afectul să mă uit la tine cum pierd. Și cum vezi că să dea... Exact așa am făcut și m-am dus trash pe ei. Da, mă, Bine, nu chiar a fost trash, că m-am dar al oprit. meu, părpălul meu, trăgea mai mult pe mine decât la să ne. Și nu numai nimeni, deci Asta putem s-a- observa cât de mult a tras în ei. Ăsta s-a ascuns aici, cică. Ia. Și-ați de lamă ca să fie șmecher. Dacă nu era prost, What the... Tu ai văzut oameni ca ținta. da. Dacă nu era prost, Ia da, o state cu aia altă. Da, i-a luat deja. Să săptămâni aici, ba nu, puțin mai luați. Bă, e nașpa. Are silenced aici. Are Marlboro. Hai, Edi, știi ce facem ultima Mar- rundă? Ne luăm pe 90 pe Mar- forma lor. Nu, ăla. N-am bani de pe normal. Deci Doamne, așa, unde? lung. Vină încoa, stai cu mine. Te pui acolo între, pe mid, stai că dau smoke. Mersi, ești prost? Uite aici, stai aici, chem și așa, ce prost ești. Ți-am dat și de mesaj cu aia în cur. La goz. Nu te după ei, prostule, că mor. Începând să dai emoji de râs. Dă-te, bă, grasule. Ia uite, Edi, vezi ce se întâmplă când ai ultima rundă și ai pe 90? Păi vreau, dar toate. Ace-ul, lasă-mi Ace-ul! Nu! Făceam Ace. Ba, nu făceam. Vezi, Edi, ce se întâmplă? Mai bine win-ul decât ace-ul. Mamă, 3 feca, 3 kill-uri, de 3 ori am fost 3 feca. Weapon mister. Cine a luat peci? Cine a luat peci? Bine, se place că mi-a luat încă. Mamă, cât XP mi-a... Mă, cât XP mi-a dat! 1288. Nu știu exact cum mi-a dat mult. L-ai și graffiti, și tu Și l-ai eu l-am graffiti. Eu l-ai GG. Mai bine GG decât am eu. Vai, mai șmeche alteva, nu. Mai șmeche GG-ul. Da. Asta zice. Uite-te ala, la first spell. Aoleu, era... n-apucai să văd. What? Laud. Bă, dar cum dau? Get Service Medal. Așa. Nu? Pe filmare, pe antenă. Ia. Dau? Ți-ai prins încă, nu da încă. Că vreau să intru și eu pe ei. Păi oricum ești prost că tu oricum vezi. Știu, dar vreau să mai primesc o dată asta animație. Eu pot să dau acum, practic, că nu... Hai că dau. Haide. Ma, you're on reaching level general rank. Awarded for outstanding service and achievement in 2020. Avea trecut 2 luni. Uite ce șmecheră e. Nu te dai respect. Dar vezi că sub ea, practic, eu... Ia, eu sabi aici, bine, tu nu vezi cursorul meu. E un cuțitaș acolo jos. Da. Get. Oh, ia uite, mi-arată și când. Mamă, ce trebuia să dau și eu la... Deci, date of issue, februarie 21. Display this item, ce... Equipped. Uite! Ia uite! Mamă, Sunt tu. ce șmecher sunt. Da, a mea arată prea mișto. A mea arată mai șmecher ca alta. A mea are 2 săbii, o stea în mijloc, cel de zici că e scutul lui Capitanul America și după 4 coroane. Prea multe detalii, Edi, nu le înțelege nimeni. Ghici când e luată asta, a Stai, mea. stai, că ghicesc. Stai un pic. Nu te uita la mine pe profil. Bă, tu ești pe live? Simțitule. Dar nu merge din câte știu. Da, nu merge să te uiți, dar vezi că mi-ești mouse-ul ciudat. Când crezi? Stai așa un pic, că mi se încarcă. Și că this inventory isn't available this time. Hai să mă cac pe ei, stai că mă Hai mă zi, nu. Fii antenă, stai că o știu. Zi tu cumva. Nu căuta pe nimeni. Nu caut.
Deci stai să mă gândesc, ai luat-o anul E o zi trecut. specială, să spunem Ai așa. luat-o anul trecut. Nu 25 neapărat pentru mine. decembrie. Da, Da? da, Ma! din Crăciun. Ce șmecher ai fost, ai primit cadou de la Valve. Cadou de Crăciun. Păi eu pe 21 februarie, cam la aproximativ, deci 2 luni distanță. Mamă, acum nu mai sunt singur care n-are de la... Dar oricum mai aveau și jucau praf. Mama, ne bagă mâine. Andes? Hmm. Ce faci? Nu mai e pe Instagram. Ghișe. Ce? Și eu. Ești asta? Băi, dar și da ceva mai... ok, dar nu. Și că și eu. O știu pe aia cu câinele. E veche. Eu băi, asta se votează, poate. Ne-a băgat, suntem la tele. Ia mă cum arată, se vede? Da mă, ia uite, rank 1, forță! Alo, dar se vede și pe fundal asta. Vezi? Se vede pe fundal. Da. Când dai pe profilul tău se vede badge-ul. Nu știu. Apasă click să vezi. Da, bine. Sau la... Că pare că nu știu, vreau să fac. Vezi? Hmm? Uite, sau hai, uite la tine. Mamă, dar se vede la toți. Vezi că decât tu n-ai intrat. Capule. Pentru mine e ceva normal, nu știu cum nu te obișnuit. Tot timpul. Andrei, Uite, ia, ca asta acum pe profilul tău sau pe al meu. suntem Și doar pe dai ero. click, să vezi că suntem pe fundal badge-ul. Pentru că ai? Nu. Bă, ce să după mine? Mamă, ce rup Nu, ăștia. că nici capul nu se vede acum, putea să Ce da. am rup ăștia. Bă, tactică să stiu pe mapa asta. Și ai datorită bandă. Da. Tactica. Cum era numărul ăla? 771615, nu mai știu. Nu mai știu exact. Dar știu că era la final cu 1615. Bă, dar la șatere tu e... Ma, la șatere nu poate se vede așa... Deci, eram cu omul Andrei să uiți. Păi eu. Cam slăbus puțin așa. Aoleu, tu vezi unde merge asta. Edi, de ce te ești pe acolo singur? Nu pot să pare să fiu un Furai kill-ul. A, dar de ce am eu bomba?
Dentro unul. Ultimul jos, vezi? Mamă, 3 kill-uri făcui. Ia să Bravo. iași. Ia-ți și tu cum se duce ca recompensă. Edi, dă-mi și mie că l-aruncai. Am pus să-i dau inspect și l-aruncai. Mersi. Unde e? Hai, Ai click și Ioani. hai tot pe acolo, sau nu știu, hai să vedem unde se duc ăștia. Uite câte unde merge asta cu Da, shift-ul. mai, că ce... Bă, tu îi vezi pe ăștia mai cu shift de aici? Păi da, Vezi că veni rush. Bă, de asta să le dau în mut. mă, dar acolo nu s-a dus. What? Spre fraude. Le auzit. Tân, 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 tân. Ua! S-a mort că acolo era. Nu știu unde era, dar... La cutie acolo, după te uitai pe ăla. Hai că poate să-l omor. Ridicăm o dată pe Bravo, hai încă unul. One more, one more. Că e low ăla, că i-a mai dat un hit 2. E după ăla. Aici e. Bă, da, cum se uită, mă, ești care wall, se învârte. Spate! La tot era. Ai văzut că... Eu l-am văzut, nu l-ai văzut? Se vedea puțin din corpul lui. Mă uitam pe telefon. Nu aveam nici asta. Ah, tu nu știi cu echipa Edi. Bă, Tu în loc să te uiți la meci, stai că am vrut să-mi dau puțin mie cu dreapta și să mă uit, să văd practic. hai strategia noastră. Bine, hai. Aha. M-a omorât. Intră mă jos, că ai... Ba, nu mai... acolo. Pe ce contează? Intră. De ce e pe aici, că ocolești? Bomb, guys. Bomb is dead. Amândoi să-ți invent. Dar unde e bomba, că nu înțeleg. Amândoi suntem în vent. Da, ăla cum ai să... Vezi că te așteaptă, na. La vent acolo cu... Aha, vezi mai sunt 3 din alea, că... Ia, scoate și tu arma asta, vezi? Deci tu te-ai sus Cum am acolo. așa și cu viață? A? Am văzut pe unul sus acolo. Ah. Da, mă uitam acolo sus. Bă, dar mi-am luat carul data trecută și mi-am bani de armă. Mi-am luat MP7, mă trebuie că și cam. Eu joc cu pistolul, mă mulțumesc. Fac un Joc cu eco, mai bună. un semi-eco, așa că mi-am luat armură. De ce îmi dați mie bomba? Da, Unde? e la... nu, l-a murit ăla. Bă, tu ce faci mai aici? M-am urcat pe asta odată și am zis... Ce rost are? Și cu neghev m-am gândit că ai știu ceva cu scope. Ai văzut cât de prost am tras? Da, Totuși și i-am dat. 34. 98 într-unul. Într-unul? Da, îmi da head. N-ai dai shit. Din afară.
Ace. Thanks. A făcut Ace. Ace. Mhm. Și totul joacă extrem de prost. Joey. Dă mai încet un pic, că aud ce... Ia mi-a dat mă bie bomba. Am zis, e ceva normal sau nu știu cum să zic. Da, pe cât? Oh man. Nu în spate, mă, de ce mereu îi găsesc? Unde spate? Oh Nu, man. la undeva pe acolo. Ah, Bine că îi găsesc când mai am puțină viață, dar atunci când mai am multă viață nu-i găsesc. s-a defused. Hai rași pe acolo, că poate n-am mai ajung aici așa de repede. Dar liber. Hai. Dacă nu mai bloca ăsta. Uite-te la el, uite-te la el. Ia mi-a dat one tap ăla, nu mai bine, nu mai mergem rush. Ăștia merg cu shift-ul pe outside. Deci uite-te la ei, să vezi cum merg cu shift-ul. Amândoi. Deci, de unde oameni de ce? Nu vezi cum a arătat. Eu mă uitam pe la cu AVP-ul. Mă dam pe ăsta cu frigă. Uite-te la el, uite-te la ăla cu AVP-ul. Deci omul ăsta e speriat ca de bun. Nici măcar n-am auzit glumă. Pompi. Ia mă bomba și tu-te B. What? De unde ești? Nu știu de ce are că sare ceva ăl. Da, what? Cum l-a văzut? Și nu și-a luat armură. Oh shit. No. Plant. MK. Acolo a fost cu scopul să dau mai spate și pide în vent. MK. De bine că ne-am uitat amândoi pe același. Mama are Hai pe decimator afară. pe afară Da. cu garlilul și tu ți-a luat SMG. Let's go outside, guys. Băieți. Merg. Aha, e outside, dar unul e la noi în bază, nu știu. Mai fix și acolo afară. Da. Nu joc. Up. Bă, what? Unde a venit ăla? Ai văzut cum am omorât? Nu. Dar de unde era? Că doar pe acolo venisem eu. Era la ușa aia simplă. Păi da, de acolo veni eu. Păi da, mai era ăla care stătea după ușă, altul al tău care stătea după ușă și practic putea să vină de pe din vent. Am stai când găsim vent. Făbus. Unde nu doar, făbus. Bine.
Nu mai bun de bus, nu-ți găseai loc. Uite aici, vină și fă bus, vină aici. Dă-te. Vină prieten. Back! Mamă, ce țipa ăla, ce că e pe câmp. Vedeți mai unul. Da, știu că mai erau. Câte kill-uri a făcut și 2 sau 3? Adică 3. Deci, ai lăsat așa după ei și nu știau de unde trag. Te ducea așa cu sat, fac, pe toți lui. 3 kill-uri, uite că mi-arată acolo. Da, pe arată. Ia. Așa, încarcă ca și mine după 3 glonțe. O să dea în balustradă. Nu au fost 3 glanțele, că au fost 4. Nu, a fost 15 gloanțe, 14. Dar oricum avea 16 gloanțe, deci... Mă, de ce să fac și o mișto? Deci bă, fi și tu acolo și... De fapt, am stai zis- că nu 14 gloanțe, A mai... fost undeva la 9 gloanțe. Că sunt 25, nu 30. A doua calculat de la 30. Da. Ia, parcă că era după cutia, după ventul ăla. Mamă, 0 reacție a avut. Easy. Ce că easy, Nice. easy, și toți nice. Lol, se aude bombă. Deci s-auzea pe planta bomba și pe unii s-auzea din cutia asta de Da. citate. Ia mă, cum mai iau dat un ăsta, știi cum îmi place nou? Mi-am luat scout. Din greșeală, bineînțeles. Aia afară, combo perfect, cu sau cu... Dar nu-ți mai fac boost. Nu mai face. Aha, hai că nu sunt toți afară, dacă e. Am dat headset. Mi-a dat hit, de unde nu știu, dar mi-a dat. Crouchman. Yellow crouch. Crouchman. Crouch please. M-a luat, bă, i-am dat 45 la 1. Stop crouching. Stop crouching. Crouch jumatea. Oh, Ce, man. ce head ai luat. Nu mai mergem outside. Uite-te la asta. Mă așteptam să fie undeva și mai sus de... Ia, mam! Ce-a sărit. Cu ce ne jucăm? Nu, da, să știi că asta e destul de nașpa, asta e destul de nașpa de făcut uneori. Ba nu, e foarte easy, vii din față și sari. Uneori ți se pare că, nu știu, mi se pare că practica lume de brain. E ușoară, că pur și simplu vii din față, dacă vii dintr-o parte nu poți, dacă vii din față e ușor să te duci. Nu știu, uneori la lume de brain. Tu ia lunești că ești prost. Nu știu, nu stai de caracterul de spun. Mă enervează să mergi la de la scope, că îl pune și... Cum să stai, mă, de ce stai acolo? Nu știu exact care mi-e prost, el ca să stai acolo și cumva... Sorry, guys. Sau ăsta Ok, care it's ok. a fost mai de el, ce pot să spun. Dar oricum, cumva tot ai și putat pe el. Poftim, băieți. Drop? I can Da. drop. Nu vreau drop. De ce a fost aia? Sky. Bă, duceți iar outside ca proștii. A fost unul și un SS DECOID, care este început pentru Vezi că a... avea pe rampă, avea pe ramp. Nici nu se tratează, nu mă. Ok. Nu știu pe aici. Se vede că nu se tragi cu el. Se vede că nu trag n-am Safe, safe. aproape niciodată cu mai. Și veni să-l lași din spate, deci oricum nu... Oricum mureai. Da, poate să acolo mâna până la rușă cu vreo sau 4-5 jucanțe, întorceam și făceam un pic. Dar zis că hai, trag un spray repede, mai că la ce ori, cum are arma aia.
Zici tu că nu are riful mic, da. Era cu riful mic. Go B, guys. Ce-a zis? Hă? Ceva cu... ceva, guys. Nu știu, are mai mult. Ceva cu Blue Big. Nu, n-am înțeles. Dacă mi-au iar head de acolo. Mamă, vezi că n-a 91 e B, sus. B. E undeva sus, mai în dreapta. Uite, mă. Da, ți-a luat tu cu Deagle-ul. E ca și cum aș juca eu cu Bacau. E bine, nu chiar că mai joc Bacau. Dar cum să mai joc cu Deagle-ul? Tu cu Deagle ești ceva gen eu cu Negev. Nu mai știi când am tras? Da, și eu te trei- bat cu 1v1, mai văzut cum te patru. bat Bacau cu Mai știi Deagle. când am dat 4 tapuri Inferno pe bărat? Da, dar și eu am... Când Și un cu echipele printre ei, deci Hai era că... printre ei atunci. I-a dat 2 head-uri. Păi și eu mai dau ăstea. Te-ai văzut când a tras în bomba, nu? Cum a tras când a tras în bomba? Mama, hai că nu mi-a crescut Mai mi-au dat ping-ul. Deagle. Hai, cum ți-a crescut ping-ul? Nu, aveam 300 ping când mă dădeam mutam pe la spectate, așa că... Come on, guys. Da, Come on, mai come on, come on. 50. Da, acum e ok. 49. Give me pack. Give me bomb. Give me bomb. Iar îmi dă tu ăla... Mamă, deci nu mai duc pe aici. Haide să te văd. Oh, shit, ce arată ăla. Bravo, bravo. De ce intrați, mă, ceva acolo? Te-a trecut cineva pe acolo. Dar știi că ai ușă, nu? Mamă, bă, dar tare cu Deagle-ul. Tu mă. Tragi. Oricum știi cât de bine e sunt eu pe Deagle. Păi de ce-l iei dacă nu știi să tragi cu el? Am dus să joc cu el. Că e din să câștigăm, să pierdem. Ca să nu ți-ai dat seama. Hey, up. Ma, Avea iar mașina, ai țar cu Deagle tot timpul ăsta? nu, asta m-a dat pe jos. E richt. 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 E bun. Plant. Plant. Hey, plant. Hey, plant. Păi da, să cum de. Vezi, bă-te cu ăla, veni să-l ajuți. Și am văzut și am apăsat clicul. Ia, direct pe cap, uite, aș fi antenă, one tap. Ai văzut? Man, sorry, man. I-a dat un glonț. No problem. Bă, dar ne bat? Ce zici? Hmm? Ne bat sau nu? Edi, ia uite-te la pingul meu. Și tot crește. Mi-a luat din ăștia la Deagle. Go A. Me and zombie. Richt. Am zis mai e o rundă, descoperit. Make, Următoarea get dată out. nu mai pe la Deagle. Hai mă, ce-a fost ăsta? Uite unde stă el, mă, Cam. De unde m-a luat? Ah, Oricum, asta mi se pare foarte city-side. cum e? E pentru CT. Ah. Știu. În B, dacă ai un AVP, dragostea nu mai intră. În A, dacă ai doi oameni, nu mai intră. Please be bomb. Și la de afară, Thanks. hai să ne ducă înăuntru. Mergem pe sau mai stă la cu AVP-ul iar? Rush B, rush B, rush B. Duceți-vă... Ai AVP. E B. Hai să mă flash. Nu să mă lasă flash. City.
n-ai omori. Doar. Corect. Ăla murie din City. Oh, man. Vezi, Și că ești păstrat bine și cu doar. vezi că unul e la window ai... A, m-am gândit că... Oh. Oh. Haide, mă, vezi că poate te campează aici după perete. A, nu, e la vent. Nu, nu, nu e la... Putea să deschizi ușile. Nu e la vent, e la ușă. Ai, mă. Mi-a atins la head, mă. 20, hai să ne jucăm pe noi. Te cași tu. Hai să ne jucăm pe ei, încă nu. Deci ce ai pe acolo? Să ne dau flash-ul să vadă cum merge pe acolo. Nici la sau, băi. Că na, dar cam trage ăla după mine. Cum? Mamă, deci... Eu eram în spate și tot pe mine mă moare. Să știi când te auzi. Mă știu cum o zic. Dar... Am zis că am timp și o să le încarc, dar încarc omul meu. N-am auzit, nu se uită în partea asta. Sau n-ai cum, maică. N-ai cum. Lasă-mă 100 secunde ca să-i dau report. M-am dat din la Beckenzi. Haide că ne revenim. Facem... nu comeback, cum ziceam mă eu? Deci nu ziceai tu. Go to B, free A. Ok. Ok. Cum ziceam mă eu în loc de comeback, că nu mai știu. Nu mai știu. Ce tot cu ceva cu back, dar nu mai știu. Safe? Mă dus B. Da, dar era unul. Ai, din mâna, voi unde sunt? L-ai văzut? Am văzut. Da, l-am întâmplat, la mine ia uite-l pe ăsta. O diferență. O diferență. Nu am. Fiecare o diferență. Să tapă. Ce prost e. Mă știi că ți-am atins să vedă clipuri la pe Inferno, plantase la stai, la banana acolo ce B, A sau B, știi? Și se uita prostul și nu mai era niciunul și a pierdut runda, că n-a dat decis. De ce merge așa ciudat? Nu știu de că dau o armă. Să le mai ajungem. Bro, bro. Cred că runda să se ducă B. Hey, Green. yo, Da, tu unde găsi să se duc pe? Come on. Da, am încercat să am 2B, 2B. Vezi că la unul am dat 90. 180 HP. It's okay. oh my god, Deci la neghevedi. Green. Why? sorry. Vrei să vezi dacă ne iei Te ia pe la spate, fii atent, poc, gata. toți?
Yes. Am că mi-e cu hamuna. Ia, era Ug, prostule. Uite unde e. Bă, cum ai urcat așa repede scările? Ții W și S sau ceva și întorci Cum, mă? camera puțin spre S. Ții W ca să urci scara și S ca să... We will be. Ca să te Ce țin, să ca nu? să cobori scara. Nu, W și A sau D. A, da? Da. Trebuie să te uiți, da, puțin mai... Dacă faci A, te dai și tu puțin mai departe. E de A? Da, și să mulți pe afară. A, e clar. A, te-l pun să duc așa. Unul e prin tavan. Păi nu, că veni eu din B spre A și nu e niciunul. O să duc prin secret. Sunt outside și sunt roof. Nu, se duc outside că aud. Sunt deja afară, nu dau bine. Up. Mai am 10 viață. Up. Da, mi-a dat... Mi-a plăcut cum ai murit, mă uitam la tine. Mă, nu știu cum, dar mereu mă dau bine. De unde mă știa? Oh my. Deci nu se mă știa la că mergeam cu shift. Adică nici n-am făcut pași. Nu știu, oricum, având în vedere că nu joc deloc mapa. Bă, da, tu vezi câte runde au luat la rând? 2, 3, 7 runde au luat ăștia la rând. 1, 2, 3, 4, 5, Faci tu 3 cu 3, 6 și cu 1. Ce dacă nu pot să văd Bă, așa? mai bloc... Ah. Eu te iartă eu ca repede. Nu trebuie mor repede, că știu cum să urc. Cred că stau outside. Dar Stau. dură prea multe bombe. Na, iar nu e nimeni pe voi. Nimeni acoperiș. Ce Băi, prost sunt. Am văzut că încărcați cu... dar nu se mai ia 2 hit, mi-a ia 2 hit. Că mi-ajungă, Mike, look this. Vezi pe acoperiș. Mi-a dat din ură. Bă, da, dacă dădeam... La oponenți nu dau 2 head-uri așa în cap, dar la tine dau. Mike, left. Trebuie să-ți vin din spate. Dacă, bă, L-am auzit, da. ai găsit mai bune ca ale mele. Deci prost l-am auzit, da. Păi tu ai auzit și eu. Oricum am uitat, ai văzut. Eram cu ținta... Bine, n-am apucat să trag, că aveam 10 viață, da. Te-ai uitat? Ce te-am auzit cu... Ne-am auzit înainte să se arunce. Păi l-am auzit și eu, prostule, dar nu m-am întors că am gândit că vine cineva, că eu îi aud, chiar dacă nu mă întorc. Că știu că până vin la mine mai durează. Ia mă să mă ușor repede ca tine. Băgat. Da. Da. Cum te uiți mă așa repede? What the fuck? Am dat mă pe ăla extrem de bine. Bă, vezi că s-a dus vent, că e ventul deschis. It's okay. Este bomba la mine. Unde e bomba? Ei, Safe bomb. Bine că-mi zici aici. Nice. Bă, și o armă. ia de acolo. Hai de unde. Hai de unde alegi. Let's go is safe. Okay. Zoi B, Zoi. E de zona ta. Nice. Perfect. Nu mai este așa de tot. Me. Okay. Ce fide se vede frumos am.
Give me drop, please. Vezi? Frumos se face. Guys. Bă, dacă te pe te urci. Mai, Speed, speed, guys, speed. E B sau că... e bine. Mamă cât... I-am dat 63 la 1, vezi că e rampă. Era la puteți voi și-a plantat. Speed. 1A. Ăsta cred că e ăla. I-am dat 63. Bomb it, speed. Du-te că la el altul e în sus, la... e na. Deci... Mamă, ninja defuse. Nice. Easy. Oh, câtă spray-ul. Deci vezi, toate clasele s-au lăsat unde trebuiau. Bă, dar atunci cât de când suntem la canter mi-a făcut un kill făcut de când suntem la canter. Good. Nu, mă, n-am așteptat oriunde, îți mulțumit. Come on, guys. Dădeam singură viață, mă cream One să more la B. Dar tot nu urci repede, nu știu. Păi știu că nu urc. One B. Mamă, nu mai știu mai tra. Deci, tu știi cât de ușor e să urci până repede? Da, Dar da. să pare greu la început. Nu știu cum te urci. Vezi că-ți mai vine unul de la... Bă! Păi am văzut, da. Știam că o să-mi vină și din mare. Să presupuneam cel puțin. Să Da, vină păi și era unul că m-a omorât pe mine. Tu te uiți spre scară când urci sau cum te uiți? Deci, practic, tu când urci, Da. pleci W prima oară. După aia pleci A sau D și Păi- rotezi sus să te, știi, să ții și W și de apăsarea să te urci tu. Drept. De-a practic. Din lateral, așa? Da, te urci lateral. Păi da, la tine nu pare că te urci din lateral, pare că te uiți cu ținta spre scară, nu spre... Păi nu mă întorc chiar atât de mult în lateral, dar trebuie să te întorci puțin, știi? Dacă nu te întorci. 1A. Și că oanei de astea aici. Nice. Câte asisturi I'm am? back, bro. A, decât 4. Nu puteam. Unul are 9 asisturi. Da, decât două. Give me drop, please. Nu știu, mult mai Thank you. ușor să te pleci. Goes up. Green. Hey. Ia, Drop. Jenky. Thanks. ia, ia. Mamă, ăștia ce fac, mă? Thank you, thank you. Sprzedawczyku pierdolony, kurwa. Speed, guys, speed, speed. Mai am 6 viață. Speed. A trăjat după altul și a tras și m-a nimerit pe mine. Extra un ramp. Da, cu 6 viață. One ramp. Go. What, ăsta sări direct, deci n-am arătat-o pe scări. Da. Mă duc să mă uit să văd ce fac aici. Deci, undeva nu uita drop, că n-ai dat. What the hell? Deci ce mi se părut că ai 12.000 de bani. Da, 12. E tot pe? Acolo e la rampă unde sunteți voi? Nice.
Vezi ultimul kill ăla? L-a pus în smoke. Da, mă, merg. Eu mă uitam la sus acolo în dreapta să văd ce kill ai făcut și muri. Nu mă urât pe unul pe smoke, uite, pe în front, diverse, doi. Pe ăsta. Mă uitam la sus acolo și muri. Păi, dar trebuie să te concentrezi în ambele părți. Da, mă, că mă uit și acolo și acolo. Ce jucător de competitiv ești tu? Jucător de conflict. Prietene, vezi să vezi că scapi fix la balustradă, ia uite. Da. Thanks, thanks. Eu am sărit și am să ne plătiți. Erau la mine. Au intrat în A. Am intrat și toți în Nu, nu a intrat. Ba, nu au intrat doi. 3 au intrat. Eu murei pe toți 3. Bine, mai am 13 viață, da. I go B. Și că ai gubi pe acest ești la... It's B, guys, it's B. Vezi că vine A, vine A. S-a plecat, s-a dus prea... Nu mai e aici, s-a dus... Sau poate 0-3, nu știu. Da, de fapt, da. Bravo. Nice. Bă, mai zi mă să mă eu. Sau nu mă duc. Poți să sar din apoi dacă te uiți pe ăla, poți să sar. Nu, apoi nu poți. Nu știu, Du-te și al, du-te că poți, ai timp. O iei pe aici, prin dreapta. Drop me, please. Go. da, dacă acolo e jumătate de care. Nu fac sau... Nu fac, mă? Drop, guys, drop, please. No. No cash, no cash. Ăsta are 50 de bani. A, stai. Rob, drop him. Edi zice să le dai drop ăștia. Thank you. Rob, cutașe. Thank you, bro. A, gata, am învățat Edi să mă urc cu... Aha, căzui. Mamă, și mai am 20 viață. Mi-a scăzut 20. Vezi că stau side. Uite-te cum m-a omorât ăla. M-a omorât, nici nu ieșisem și m-a omorât prin tabla aia. Vezi că e în dreapta la cutia aici, acolo. Ce tablă? Te-ați dat prin perete ție. Nu ți-a dat prin nicio tablă. Ți-a fix prin perete. Nu, prin tabla aia care se vedea că e acolo o tablă și poți să tragi prin ea. Ah! Cum trase ăsta cu Mac 9 lei? Ce mă? Când vreau să zic că Mac Mamă, da, a avut 0 IQ ăla și ăla a avut Gobi, 200 de IQ. Și ăsta prost. Aoleu, te pun de ăia. Sorry, man. No problem. Nu să vezi. Că n-am problem, dar e mai rondă și câștigă. Gata, pe 90, păi, mă duc. Dar n-am bani, bă, deci mi-e drop. Na. Și joc cu pistolul în ultima rundă. Rob, drop me, Afk. Joc cu... Please. Please, Rob. Rob. Drop me. Aparent mă duc cu Dar el shotgun. până la plus. Aha, dar și după lui. Uite ce prost. Ce prost era al meu. Mi-a Ce? tras. M-a met ăla. Păi de ce? A tras în mine și m-a încetinit. Și am ajuns în toți intrați, eu de-abia ajunsese. A, da și mie trasă. Sunt cumva be. Păi, dar vreau și o armă, vă rog. A, da, ia. Nu e bine. A. Bine.
Mă aduc, băi, poate mai fac un kill. Făcui 3 kill-uri, văzui? Și-a dădui 2 Da. capuri. Trifeca, iar l-ai mă Trifeca. Și tot de 3 ori, și tot 3. Da, Având în vedere că nu joc cu asta. luai cutie. Asta, la Spectrum, băi. Având în vedere că nu jucăm pe cu asta, 12-18 kg sunt ok. Da, amândoi făceam 18. Da, mamă, deci primul la noi acolo 2, după aia toți silver. Hai să intrăm pe... De ce pe Da, am încercat să fac chestia în rap și e foarte nasol. dar ce vrei să faci, nu înțeleg. Ia, hai că Da? intrăm amândoi pe creativ. Să